Salutare tuturor! Tai, ciupesc sau las via în pace? La acest moment, aceeași tăietură poate face bine unui butuc, iar celuilalt de lângă el îi poate face rău. Dacă în vie avem soiuri diferite, butucii nu sunt la același stadiu de dezvoltare. Unii sunt încă în înflorire, alții doar ce au legat, iar alții au bobul de dimensiunea unui bob de mazăre. Astăzi nu vom trata via de la un cap la altul la fel. Vom analiza fiecare butuc în parte, vom citi fiecare butuc și funcție de ce răspuns ne dă butucul, vom hotărî împreună ce lucrări în verde vom face în vie. Înainte să pornesc orice intervenție în vie, analizez butucul, iar la această analiză urmăresc 4 obiective. Stadiul în care se află butucul, poziționarea lăstarilor, vigoarea lăstarilor și care este dimensiunea coronamentului, densitatea coronamentului butucului. La acest moment nu mă interesează să fac o vie frumoasă, să o am pe toată aliniată la sfoară, să nu am masă foliară foarte mare sau foarte mică. Nu. Singurul lucru pe care îl urmăresc la acest moment este să creez un echilibru între frunză, aer, lumină și rod. Din acest motiv, nu voi tăia prea tare. Dacă voi interveni cu tăieri prea drastice asupra coronamentului, asupra lăstarilor, atunci voi lipsi butucul de vigoare. Dacă dimpotrivă voi face tăieri prea mici, voi crește masa foliară, aerul și lumina nu vor mai pătrunde în interiorul butucului, iar tratamentele nu își vor mai atinge efectul. De aceea spun eu, întâi îl analizăm foarte bine și apoi intervenim cu foarfecă. Aici avem un butuc care se află încă în stadiul de înflorire. După cum observăm, avem struguri care încă mai au inflorescență, boabe care încă mai poartă căpăcelele pe ele. Teoretic nu intervenim asupra butucului. În faza de înflorire nu se intervine. Mai departe, la analiză, constatăm că avem lăstari foarte bine dezvoltați. Unii dintre ei sunt peste ultima sârmă. Densitatea lor nu este excesivă, sunt legați bine. Ce pot face acum? Observ lăstarii care încă nu sunt bine legați, nu sunt legați și îi așez, astfel încât să nu treacă unul peste celălalt, să păstrez oarecum aerisirea în butuc. Mai departe, dacă găsesc lăstari care nu au rod sau creșteri inutile pe tulpină, le îndepărtez. Ce nu fac? În primul rând, nu scurtez vârful lăstarilor. Există opinii conform cărora dacă se scurtează vârful lăstarului, ultimele 2-3 frunze, secțiunea moale de la lăstar, acest lucru ar ajuta la legatul fructului, la legatul strugurelui. În principiu este corect, dar este o lucrare mai mult de cercetare, mai mult de observare. Și mai mult decât atât, diferă de la un soi la altul, diferă de la vigoarea unui butuc la altul. Este un lucru destul de delicat. O scurtare excesivă a vârfului ar putea să-mi creeze un dezechilibru între dezvoltarea masei foliare și dezvoltarea strugurelui. Așa că mai bine recomandarea mea este să alegem să lăsăm butucul să se dezvolte normal. La acest butuc, înflorirea s-a terminat. Strugurele a legat, dar are boabele încă mici. Lăstarii sunt înalți, au depășit bine ultima sârmă și tind să se aplece. Situația este oarecum diferită față de celălalt butuc. Aici voi putea interveni ceva mai mult. Ce am de făcut? În primul rând, poziționez lăstarii. Mă uit la dimensiunea lor și încerc să-i poziționez astfel încât să nu formez un bloc compact de lăstari aglomerați, care să nu permită intrarea aerului. Apoi analizez dimensiunea lăstarilor. Unii dintre ei au depășit cu bine 50 de centimetri peste ultima sârmă. Pot să-i scurtez. Aceștia pot să-i scurtez, dar nu-i voi scurta neapărat la 50 de centimetri. Voi reduce aproximativ 30 de centimetri din ei. 40. Acești 30 de centimetri, în schimb, nu sunt o regulă. Reduc după dimensiunea fiecărui lăstar. Acesta de aici este mai mic.
aș putea să reduc doar 5 cm, astfel încât să nu se aplece peste celălalt rând, peste ceilalți butuci. Atenție! Nu urmăresc să aliniez via la aceeași înălțime. Lăstarii nu trebuie să fie neapărat la fel de înalți. Una este să tăiem vârful care se apleacă, astfel încât lăstarul să rămână vertical, și alta este să intervenim radical, să facem via să fie frumoasă. Am făcut într-un an acest lucru, aveam via ca după revistă, dar nu am obținut decât pagubă. Am afectat fotosinteza, am lăsat lăstarul cu prea puțină frunză, am afectat fotosinteza și am avut o concentrație de zaharuri mai mică. Practic, strugurii mei în acel an nu au fost dulci. Ca regulă orientativă, nu generală, se recomandă o lungime de lăstar cu o îmbrăcare, să-i spunem, cu un număr de frunze, mai corect spus, de 14-16 frunze. Acest 14-16 frunze pe un lăstar ar asigura un optim de energie, de vitalitate pentru lăstar. Nu exagerez cu tăierea lăstarului pe verticală. O tăiere prea drastică va face butucul să se dezvolte pe orizontală, vor apărea copilii, voi avea o abundență de copili. De aceea evit să intervin drastic. Mai departe, ce am de făcut? Această vie a fost lăstărită și legată, dar între timp lăstarii au evoluat. Merg în jos și urmăresc lăstarii care nu au rod și care încurcă. Îi elimin. N-au de ce să stea. Mai departe, urmăresc copilii. Dacă am copil, e un lucru foarte bun. Mai târziu, când via va îmbătrâni, anumiți copili îmi pot ajuta fotosinteza pe care nu mai fac frunzele de jos. Deci, dacă am un lăstar care este acoperit de copil, elimin copilul sau îl scurtez, astfel încât strugurile acoperite de copil să primească lumină. Cam acestea sunt lucrările pe care le pot face la acest moment. Nu intervin drastic, nu tai mult, întrețin, orientez și asigur o masă foliară adecvată. 14-16 frunze pe lăstar este ideal. Aici avem un butuc care a ajuns într-o fază mult mai matură de evoluție. Strugurele are boaba de dimensiunea unei boabe de mazăre. Lăstarii sunt înalți, înclinați peste ultima sârmă bine. Masa foliară este foarte bine dezvoltată. Aici voi putea face o tăiere mai serioasă, dar la fel selectivă. Ce am de făcut? Voi depăși celelalte stadii pe care le-am făcut la ceilalți butuci, adică voi reduce de pe tulpină lăstarii crescuți inutil. Voi reduce lăstarii care nu au rod. Mai departe, pornesc cu lăstarul la înălțime și îl scurtez. La fel, păstrez un echilibru între masa foliară a butucului și rod. Nu scurtez totul la aceeași dimensiune. Unii au nevoie de o lungime mai mică, alții o lungime mai mare. Scurtez. Mai departe, urmăresc copilii. Nu fac o copilire generală. Dacă un copil îl găsesc că îmi acoperă strugurele, îl elimin sau îl scurtez. Este posibil ca anumiți copili să nu-mi acopere strugurii, pe aceea îi păstrez. Mă pot ajuta ca și masă foliară în fotosinteza butucului, fotosinteza viței de vie. Mai departe, urmăresc să obțin o lumină relativ filtrată pe zona rodului. Nu elimin frunza în totalitate. Merg pe latura de răsărit, unde soarele de dimineață poate să pătrundă în interiorul butucului și asigur lumină. Nu fac o defoliere excesivă. Nu am nevoie ca lumina de la apogeul zilei să împătrundă în interiorul butucului. De cele mai multe ori această lumină creează arderi pe strugure. Deci voi face o defoliere relativă astfel încât
strugurele să fie văzut de lumina soarelui de dimineață. Priviți diferența. Aici am făcut o defoliere parțială a strugurelui. Soarele de la răsărit împătrunde, lumina pătrunde bine, aerul pătrunde, butucul este aerisit. Dincoace nu am făcut această defoliere. Strugurele era acoperit. În egală măsură, observăm că pe partea de sud și de vest nu am făcut defoliere deloc. Nu am nevoie ca lumina să-mi ardă strugurele. Ce nu fac la acest moment pe acest butuc de vie? În primul rând, nu fac o cârnire generală la fiecare lăstar. Cârnitul viței de vie se face în cu totul alt moment și urmărește alt scop. Cârnitul înseamnă să reducem creșterea pe verticală a butucului, a lăstarului și această lucrare se face la momentul la care via stă să intre în pârgă, strugurii stau să intre în pârgă, culoarea bobului a ajuns aproape de culoarea normală a soiului de strugure și are ca scop maturarea, întârzierea maturării la rod. Deci nu fac o scurtare excesivă, nu cârnesc via de la un cap la altul. Mai departe, nu descoper strugurile pe ambele părți astfel încât să am o expunere totală a strugurelui. Doar pe partea dinspre răsărit, să am lumina blândă de dimineață. Mai departe și foarte important, în multe situații am întâlnit lucrul acesta. Dacă strugurile a legat, atunci facem rărirea rodului. Nu, rărirea rodului se face în cu totul alt moment, nu este apanajul lucrărilor în verde, o facem atunci când știm foarte bine încărcătura rodului pe butuc, când cunoaștem foarte bine vigoarea butucului și atunci putem dimensiona rodul în funcție de aceste aspecte, de vigoarea butucului, de încărcătura pe butuc și de soiul pe care îl avem. La acest moment, acestea sunt lucrările pe această dimensiune a strugurelui, cât bobul de mazăre. Ceea ce am făcut practic la cei 3 butuci de vie reflectă, de fapt, situația în care pot fi butucii de vie la acest moment. La primul, cel care încă nu terminase înflorirea, am orientat lăstarii, i-am asigurat să fie bine legați, să nu-i rupă vântul și am așteptat, nu am tăiat. La cel de-al doilea, cel în care strugurele era mic și doar ce terminase legatul, am scurtat puțin vârfurile, o tăiere moderată, și am asigurat o masă foliară relativ optimă. La cel de-al treilea, tăierile au fost mai exagerate, am asigurat o lungime optimă a lăstarului, am defoliat parțial strugurile și am făcut o copilire relativă, o copilire moderată. Doar copilii care acopereau strugurile. După cum ați văzut, 3 butuci în 3 stadii diferite. 3 tăieri diferite, aceeași zi, aceeași foarfecă, dar 3 decizii diferite. Un butuc a avut nevoie de orientare, altul de tăiere. Totul este să învățăm să citim via. Nu înseamnă că dacă tăiem mult, tăiem bine. Trebuie ales momentul și tăierea optimă care trebuie făcută. Dacă v-a plăcut tutorialul de astăzi, bazat pe experiența mea reală din gospodărie, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară și acolo lăsați-mi un mesaj. Fiecare mesaj al dumneavoastră mă ajută să duc pe mai departe acest proiect pe care mi l-am asumat. Până data viitoare vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.